Salut meu, eu sunt Ionuț și pentru că tot a început școala, m-am gândit să fac un top la lucruri care trebuie să le faci când chiulești. Primul lucru pe care trebuie să-l știi când chiulești este că nu se chiulește niciodată singur. Mai ales dacă nu te poți duce acasă, că te așteaptă taică-tu cu chestia asta după ușă. Și după propria mea experiență zic că te vei plictisi. 2. Niciodată și niciodată să nu chiulești aproape de școală. Deci să ieși din curtea școlii, să te duci undeva în parc, undeva departe, pentru că risci să te vadă profesorii și risci să ajungi iară la veșnica pomenire. Dacă mă înțelegi. 3. Când te apuci de chiulit, asigură-te că niciodată nu va rămâne ghiozdanul tău la școală. Sau dacă nu poți să le iei după tine, măcar ascunde-l, fă ceva cu el să nu-l vadă profesorii. Și pune pe alți colegi să-i mintă că ai dureri de cap, de măsele, că te doare, că te bate tata acasă sau că nu mai știu eu ce. 4. Asigură-te că nu te va găsi niciun profesor și că nu te va, cel mai important, că nu te vede când pleci. Dacă te-a văzut când pleci a doua oară când dai ochii pe el, nu mai ai nicio scuză. Și de-aia zic niciodată, dacă vreți, tot din propria mea experiență vă zic să nu aveți ghiozdanul în spate, că atunci chiar că nu mai e ce să zici. Măcar dacă ești în pauză și te vede că pleci, zici că te-ai dus afară, pe recreație. Dar așa dacă te-a văzut cu ghiozdanul, îi zici că te duci departe. 5. Ultimul și cel mai important pas e să dai un like acestui videoclip, să dai un subscribe la canal și să dai un share pe Facebook să vadă și prietenii tăi. Dacă vrei să-i ajuți să chiulească în siguranță și să scape de veșnica pomenire. Și până data viitoare v-am pupat, ceau!